if the sun goes down on you. Salutare, salutare, dragilor! Înainte să vă las să vă bucurați de acest daily vlog, vreau să vă rog ceva, și anume să îmi lăsați în comentarii întrebările voastre pentru mine. Dacă aveți, bineînțeles. Cineva m-a rugat așa în comentarii să fac un Q&A și am zis, da, este o idee foarte bună și am să fac acest lucru. Așa că, dacă aveți întrebări pentru mine, curiozități, vă rog să le lăsați la acest clip în comentarii ca să le pot lua de aici și să vă răspund la ele. Eu v-am pupăcit și vizionare plăcută în continuare! Neața, neața, bună dimineața! Încep un nou daily vlog și sunt în curte, mă rog, pe terasă. Aștept să-și facă toate treburile, le-am scos afară. Dați-vă dacă reușesc să vi-l arăt așa sau o să întorc camera. Trece un avion. Bun, s-a dus și avionul și să vi-l arăt și pe toi. Ia priviți-l. Nu știu dacă o să vină sau trebuie să-l mituiesc ca de obicei cu ceva gustărică. Toi! Haide, vii în casă! Haide! Haide, Toi! Da, m-a dus iau gustărica. Hello din nou! Am intrat cu Toi în casă. Primul lucru pe care îl fac e să îl scot afară să-și facă treburile dimineața, după care vin și îmi pregătesc micul dejun și am zis să vă arăt și ce mănânc în dimineața asta, și anume fulgi de porumb. Eu i-am pe aceștia fără adaosuri de zahăr, sunt foarte ok, și cu lapte de 1,5% grăsime. Îmi și cântăresc, am aici cântarul, nu se vede de cârpă. Am fost întreruptă. În fine. Și, cum ziceam, nu mai știu exact ce am zis, 50 de grame de fulgi de ovăz și 200 de mililitri de lapte. Fulgii deja sunt în bol și laptele îl pun acum peste, că îmi place așa un pic să-i înmoi, nu-mi place laptele cald, așa că îl pun, nu e chiar din frigider, e din debara, deci it's ok. Și stați așa că mă întorc și mi-a zis antrenoarea că e în regulă și să pun miere și pun și o lingură de miere ca să am și porția de dulce. Deci, după ce îl scot afară pe Toi, ăsta e al doilea lucru pe care îl fac, să mănânc, după care, doar după aia, îmi fac și cafeluța și îmi beau cafeluța. Prima dată mănânc, că, na, e mai dificil cu mâncatul ăsta. Se topește un pic mai greu mierea dacă, na, trebuie să mănânc mai, mă rog, nu chiar la ore fixe, dar ideea e că trebuie să mă țin de program și dacă beau cafeaua pe urmă nu mai apuc să mănânc, că încep lecția, dar așa mănânc, mă trezesc, îmi pun ceasul la 8 să sune, eu de la 10 intru online, mănânc, după care pe la 9 îmi fac cafeaua și încep să mă pregătesc încet, încet de lecție. Și cam așa se desfășoară dimineața mea până după lecție. Lecția. Alex e asta. Alex mănâncă acolo, se grăbește că pleacă la muncă. Am fost și până în oraș. Ne-am întors și acum eu lui am pus să mănânce că merge la muncă. Eu mănânc prânzul mai târziu. Dar am o mică gustare, o cafea din nou evident, cu acești biscuiți din nou evident, cred că v-am înnebunit cu ei. De fiecare dată mănânc din acești biscuiți. Nu chiar în fiecare zi, că nu sunt ok, că sunt bogați în uleiuri, în ulei de floarea soarelui mai ales. Hello, Alex.
și nu sunt foarte sănătoși, dar o dată pe săptămână mai mănânc. Mă simt ca Nelson, nu mai ies să filmez în timp ce mănânc. Ce mănânci acolo bun? Pizza. Da. Mazăre și pâine integrală. Super bună mazărea. Și eu mă apuc de băut cafeluța și ne auzim mai târziu când o să fac ceva interesant. Salutare! Eu și Toiuc ne relaxăm. Toiuc îmi sunge degetul, e preferatul lui. Asta îi place lui să facă. Pentru asta s-a născut. Să-mi sucă mie degetul, ia priviți aici cu câtă poftă. Da, ce să vă mai zic? Nimic nou, doar am stat și m-am relaxat aici cu Toi în pătuc. Și imediat mă duc să-mi pregătesc și eu prânzul, că deja este ora 3. Mă rog, să-mi pregătesc, să-mi încălzesc de fapt și de drept. Pentru că mâncarea este făcută, doar trebuie să mănânc. Și azi am și un curs de la 5 la 7, după care vom merge la Apahida, la părinții lui Alex. Câtă iucu? Da, o să ieșim la plimbare, iubitule. Da, ciu. Of, este un iubăreț. Și un mâncăcios de păr. Nu știu de ce îi place să mănânce părul, n-aia priviți aici. Orice păr, da, păr, și dacă găsește pe jos smog de păr, mănâncă păr. Deci e ceva senzațional. Dar e un scump. Da, cam asta este update-ul. Ce să vă mai zic, mă duc să mănânc. Și să mă pregătesc de curs imediat. Și o să vă iau la Apahida când mergem. Alte noutăți? Nu. Ia, priviți la ei se alint acum. Du-te, măi! Gata, s-a terminat și cursul. Acolo este și Alex care mă așteaptă să mergem, că este foame. Oare ce mâncăm bun, Alexandru? Hai să mergem și vedem. Hai să mergem și vedem. Mergem! Iupi, iupi, e! Și stați să vi-l arăt și pe Toi, care este ceva senzațional. Uitați-vă la el, adică n-ai cum. Uitați, vedeți cum sare când deschid ușa. De obicei, acum pare obosit. Oare sare? Bineînțeles. Iese el înainte, ca de obicei. Hai să mergem. Am ajuns și căței sunt super fericiți să se revadă. Atât de fericit încât Lola și mutat preșul de acolo. Ia priviți. Toi a intrat în casă prima dată și pe urmă a vrut înapoi afară la Lola să se joace și stătea acolo și aștepta. Lola era legată. Aștepta să vină Lola să se joace și numai nu venea Lola, dar a venit până la urmă Lola. Și ia, uitați ce frumos se joacă și ce fericiți sunt. Așa-i? Lola, unde vă duceți? Oh! Nana! Oh! Sunt foarte amuzant și drăguț, adorabil. Opa! Nu v-am mai vorbit de foarte mult timp. Tocmai acum am ajuns acasă. Iupi. Alexandru râde de mine din baie. Iupi, care e venit acasă. Ideea este că e 11:30 și am stat un picuț mai mult că a început un film pe Pro TV
și s-a gătat. Da, chiar a fost interesant și am stat să se termine. Și na, bine, vă dați seama că toată lumea s-a bucurat, toată lumea se bucură. Și Toi este super mega bucuros și el și Alex, ia priviți-l aici, zâmbește cu jumătate de... Iupi ei, Așa, și Toi care e acolo și nu știu dacă vedeți jucăria lui Toi și acum sigur nu o să mai vedeți. Hai, no, să termin de povestit. Toi are jucării în toată camera. Stați așa să vă arăt. Deci, cum spuneam, are jucării în toată camera și îi le pun mai mereu aici, că mai are și aici, după cum bine se vede. Dar el se joacă cu ele și nu le pune la loc. Ce câine nu face asta? Ce câine nu-și pune jucării la loc? Niciun câine, evident. Da. Mă scuzați, evident, niciun câine nu strânge jucăriile, dar, na, voiam să vă zic că asta face Toi al meu, împrăște și toată ziua dând după el. În fine, vă las cu pălăvrăgitul că trebuie să mă schimb și eu în pijamalele mele călduroase și pufoase și să mă pun la somn că este târziu. Eu mă bucur că ați fost și azi aici cu mine. Eu sper că v-ați simțit bine, că v-ați relaxat la videoclipul meu. Alexandru își pune mâna în cap, dar ce să faci, n-ai ce să-i faci. Eu v-am pupat, v-am îmbrățișat și ne vedem data viitoare la un alt clip. Pa, pa!